Da, mă, faceți Eu mă duc pe mijloc, am zis. așa. Și restul mergem toți pe partea asta. Vezi, mă, asta înseamnă spotter. I-am spotat pe ea în fundul curții. Bă, atac, cred că poți să pleci de acolo și vii aici. Ce crezi? Și 1390 îmi tace textul. Bă, nu mai stați, mă, deasupra. Dați-vă jos heavy-urile aici. Nu te du... Hai dracu, acum dacă scoateți CDC-ul, vă dați în spate. Bă, v-am zis să vă dați în spate, mă, vă săriți din ce în ce mai mulți. Atacul, fi singur te 54 ăla? Aoleu, De-aia dădeam în el acolo, nu vedeai ce vedeam ca la undă. aoleu. Ce dracu m-au modificat aici? Zenga? Cred că urmează o nouă postare pe YouTube. Sunt sigur. Vezi că cred că se duc spre cap. N-au cum. Păi nu l-am pe atac al meu. Hai, Gata, vezi că spări loc la ei, mă. hai să facem push peste ei. Peste X3-urile astea. Cred că îl scot eu pe ăla cu 30. Hai, push peste ei. Light-urile, duceți-vă să-i scoateți pe ăștia doi. Alexigna, dă-te jos. Păi ce au făcut ăștia, măi, nene, mă? S-au pișat pe ei. Dacă făceam altă strategie, ne băteau. Cu ce frumos ia prinderul meu, se cunoaște care skill-uri pe casa poporului. Fotos, extraterestri, mate. Te dracului de prost. Va sări prostul, o să mă omoare. M-a vrut el. Dar tu de ce te duceai pe el? Să-l omoră, îți dai seama. Aveam heu pregătit, deci nebun, știi cum se ducea drept. User joined your channel. Salut. Salut. Salut.